Ok, bine ați venit la un nou episod din Club Penguin. Este episodul al șaptelea. În acest episod m-am gândit să vă fac o surpriză și am făcut roast în premieră pentru România de un cod pentru Club Penguin, care poate fi introdus pe toate conturile, da? Dar doar o dată. Ok, codul este aici. Acesta este codul, da? Îl copiem. Și vom primi, ne și spune aici ce este. Este o pălărie de petrecere spaniolă de a sărbători 5 ani. Ok, hai să vedem și cum arată pe noi. Nu? Ok. Să o căutăm în inventar. Bănesc că ați reținut cum arată, că eu nu prea. Bănesc că e la hand, ok. Da, acum trebuie să stăm să o căutăm, nu avem de ales. Dar cred că ar trebui să încep de la coadă la cap. Ok. Deci eu nu o văd, dacă voi o vedeți să-mi spuneți. Adică nu prea aveți cum acum. Dar pe bune, unde este? Adică totuși, era cu lăcățel, nu? Deci trebuie să fie pe aici. Dar ce e asta? Ce tare! Ăsta nici nu știam că le-am, mă rog. Ok, trebuie să fie pe aici. Să le luăm la rând. Nu. Nu, pe aia o aveam dinainte. Nici nu mai știu clar ce aveam și ce nu aveam. Da, este curios un... A, uite aici, da, mă rog, era aici și eu n-am văzut-o, da, doamne. Deci, ce mișto arată, wow. Arată foarte tare. Paful meu am mai găsit încă 97 de bani. Deci codul este acesta. O să fac un videoclip special pentru el, da? Care va ține câteva secunde, în care îl voi introduce pe un alt cont și pentru cei din altă țară, care poate nu înțeleg ce spunem noi aici. Încă nu știu română. Ok, acum începe oficial și ziua 7-a. Zilele se vor termina la episodul al 10-lea. Deci mai avem încă 3 episoade în afară de acesta, cu evenimentul important, schimbarea catalogelor pe 11 septembrie. Voi prezenta atunci, în episodul numărul 10, tot ce se întâmplă cu noile iteme și alte noutăți, poate și un nou cod, cine știe, dacă sunteți cuminți. Ok, haideți să ne jucăm niște jocuri. Când Club Penguin, când n-ai nou... stați, am văzut ceva aici. Ia uite. Accept. Mulțumesc. Aici era jocul, da, nu mai știam clar unde. Play. Ok. Mie mi se pare acest joc destul de simplu. Nu știu, așa mi se pare mie acum. Vouă, nu știu cum vi se pare, avem 3 șanse, 3 vieți, cum ar veni. Cred că ar trebui să vorbesc puțin mai tare, nici nu-mi dau seama dacă voi mă auziți bine sau nu, next level, ok. Nu știam până acum că e pe nivele, știam doar că te ferești în disperare de aceste lucruri. Care culmea? Da, mi se pare destul de ciudat jocul, dar în același timp destul de amuzant. Și ai deocamdată foarte simplu. Deocamdată. Noroc că te mai lasă să și sari. Da. Next level, ok. Vedem până la ce level ajungem. Eu aș spera să ajung cât mai departe. Mă rog, nu prea contează, da.
poate mai câștig niște medalii de alea. Am rămas ca la Animal Jam cu medalii. Aceasta sunt un fel de insigne, un fel de cum se pun la când trimiți, un fel de timbre. Da, aici sunt ca un fel de timbre, pe când acolo erau niște ștampile. Niște ștampile, erau niște medalii, un fel de medalii și de premii și de insigne. Da, așa mi-am regândit și eu poziția pe scaun. Next level, ok. Acum îți arată ce mai apare nou. A, ăstea se și mișcă. Vai, da, foarte frumos. Adică nu era de ajuns. A, da. Deci, da, cred că la nivelul ăsta o să rămân. Nu era de ajuns că era totul greu. Acum se mai și mișcă. Minunat. Mai minunat, dar nu cred că se putea. Of, asta am făcut eu din greșeală, da. Mă rog, am doar o viață. Haide măcar levelul ăsta să-l trec. Să mă concentrez. Dar parcă și broaștele se mișcau. Acum nu mai știu. Ok, am trecut. Of, nu mi... A, acum vine rechinul. Nu-mi întregesc viețile. Ceea ce e foarte aiurea, adică odată ce ești cu nivelul ar trebui să ai din nou 3 vieți, nu? Adică ca și cum o iei de la început, doar că puțin mai greu. Eu așa văd. Dar mă rog, cei de la Club Pinguin văd altfel treaba. Da, mă rog. Aoleu, da, minunat. Stai, deci am crezut că am pierdut, mă rog, da, uimitor. Foarte interesant, acum ăla îmi zice că l-am. În town. Hai să mai bem un cafea la locul ăsta este locul meu preferat din tot Club Pinguin, vorbind de clădiri. Îmi place aici foarte mult, nu știu, mă simt așa foarte bine. Dar știți care este cea mai veche clădire din Club Pinguin care încă mai este? Este cea de la Ski Village, această cabană. A fost din 2005 și încă de atunci este în continuu. Și acum, nici acum l-am scos-o. Ok, dar totuși v-am promis că voi citi cu voi împreună niște cărți astăzi. Așa că hai să vedem ce spun istoriile clubului Pinguin. Ok, începem cu 2005-2006. Se pare că totul a început în octombrie. Odată cu Halloween-ul, atunci s-au deschis pentru prima oară serverele. Eu să știți că nu traduc. Eu zic de la mine ce știu, dar mă mai uit și peste, că poate mai vin idei. Vedeți, itemele care le au pinguinii pe ei sunt chiar de atunci, iar pe această pancardă, să zic așa, dar nu este pancardă, pe această cârpă scrie beta, da, dar aul. Este încă un secret pentru Club Pinguin, dar de fapt scrie beta, da? Ok, după aia în noiembrie deja ne apropiam de Crăciun și a apărut Snowfort. Foarte multe lucruri interesante, s-a deschis shop-ul de sporturi. De atunci sunt fularele, hanoracele și căștile. Deja în decembrie 2005, primul Crăciun, unde cadoul a fost Puffly, niște animăluțe drăguțe mici numite Puffles, și prima petrecere de Crăciun din Club Penguin. Foarte interesant, deja în ianuarie 2006 toată lumea dansa, era o fericire, s-au deschis satul. Da? S-a deschis satul cu acea cabană care eu v-am arătat-o. De atunci există acest joc, care eu l-am jucat acum. Și jocul cu peștii. Foarte interesant. După aceea, în 2006, în februarie, s-a deschis pizzeria, care noi o știm acum. Exact așa arăta și atunci.
Foarte interesant, priviți casca care este încă de atunci. Dacă apăsăm pe ea, s-a schimbat culoarea, vedeți, era roșie și acum nu mai este roșie, da? Prin catalog sunt foarte multe secrete, așa că nu uitați să le descoperiți. Mi se pare că și pe pizza, nu, pe pizza nu era. Ok, deja în martie era petrecerea Clover, Sfântul Patrick Day. Toată lumea era fericită și verde. De atunci avem și pafălii verzi, culoarea aceasta verde. Și această pălărie care este an de an la shop pentru a face mai evidentă istoria. Această pălărie este foarte prețioasă. Da? Atunci s-a băgat și Club Penguin News, un fel de ziar care se schimbă din joi în joi. Jocul cu ice fishing. Și s-a făcut un nou design al Club Penguin Times. Ok, deja în aprilie 2006, eu atunci aveam 7 ani, petrecerea April Fool's Party. Această petrecere se află și în Animal Jam, unde puteam să colectăm niște ouă de Paște. Foarte, foarte interesant. Și cu pet și cu niște animăluțe drăguțe Puffle, culoare roz, da? Dacă luăm mouse-ul se face roz, da, vedeți. Ok, și foarte multe iteme de Paște care s-au păstrat până acum. După aceea, în mai 2006, s-a făcut Boiler Room, care încălzește toți pinguinii, deci toată căldura și toată energia din Club Penguin se află în Boiler Room și este de acolo distribuită peste tot. Foarte interesant. Ok, vara a fost o distracție pe plajă. Cu un joc nou, a fost deschis donjonul, a fost inaugurată Summer Party în 2006, foarte, foarte multe chestii noi și lucruri noi. În iulie 2006 avem o poveste cu cowboy, Wild West Party, adică Vestul Sălbatic petrecerea. A fost inaugurată într-un club de noapte, foarte interesant, o petrecere foarte frumoasă. Această vestă o am și eu. Soara este extrem de beta, la fel și pălăria. Da? S-a deschis și clubul pentru cântat, la fel cu instrumentele. S-a inaugurat prima formație, Club Penguin Band. Foarte interesant. Ok? În august au început să se joace hockey pe bune, cum ați văzut voi, fotbal, doar că hockey, și au fost două echipe, echipa roșie și echipa albastră, și foarte multe lucruri noi la Puffle Shop și în catalogele sportive. În septembrie 2006 deja s-a inaugurat farul, da? Farul care noi acum îl știm, atunci s-a inaugurat. Foarte interesant, și pentru prima oară a venit și capitanul Red Hooper cu o corabia lui, care prima oară a fost trasă pe zăpadă de pinguini. Și cam aceasta a fost prima poveste a anilor 2005-2006 din Club Penguin, povestită de mine. Ok, și cam ne apropiem de finalul zilei a 7-a. Din Club Penguin. Eu vă mulțumesc pentru atenție încă o dată și vă rog, dacă vedeți acest videoclip și nu v-ați abonat încă pe canal, să o faceți, că vreau să strâng 500 de abonați. Și dacă ați văzut acest videoclip și vă uitați acum la el, vă rog să apăsați like acum, pentru că vreau și eu să știu cam câți oameni ar apăsa like. Dacă nu aveți cont, nu este nicio problemă, dar cei care au cont de YouTube și pot apăsa like la acest videoclip, vă rog să o faceți acum, pentru că vreau să văd dacă mi-apreciați munca și dacă ați văzut videoclipul. Ok, eu vă mulțumesc pentru atenție încă o dată, o să revin mâine cu ziua 8, în care vom vorbi mai mult despre istorie. Ok, bye!